Stimați profesori, dragi elevi, fiind și eu parte a marei familii Constantin Steriu, vreau să vă felicit cu ocazia 25 de ani de aniversare a Liceului Constantin Steriu, Soroca, și vreau să vă urez tuturor profesorilor sănătate, succese, realizări, discipuli dornici de carte care să vă ducă faima atât în țară cât și peste hotarele ei. Eu sunt mândru că în acei 12 ani de liceu am fost ghidat de o echipă de profesioniști, de oameni cu suflet mare, și vă mulțumesc pentru că ați contribuit la formarea personalității mele. Vă mulțumesc că m-ați ajutat să-mi realizez scopurile. Cu profund respect, fostul elev Vacaru Viorel. Bună seara sau bună ziua, nu știu când va fi dat acest filmuleț, dar vreau să vă felicit cu această zi frumoasă, să vă transmit un mare, mare mulțumesc și o îmbrățișare caldă tuturor profesorilor care m-au încurajat, m-au iubit și au crezut în mine și vreau să știți că încă sunteți în sufletul nostru, în sufletul celor care au găsit în Stere o casă. Stere a fost pentru mine o casă și nu o să uit niciodată această casă și sper din suflet să mă întorc cât mai curând acasă, să vă văd. Vă iubim! La mulți ani, drag liceu! La mulți ani, scumpi și iubiți profesori! Sunt enorm de binecuvântată că am avut onoarea să fiu eleva voastră și astăzi vă salut din Stockholm și vă felicit cu 25 de ani de la inaugurarea Liceului Teoretic Constantin Steriu. Pentru mine, liceul este ca o grădină de flori, iar voi, dragi pedagogi, sunteți florile din care noi, albinuțile, culegem tot ce aveți mai bun. Vă doresc la mai mult și la mai mare, doar realizări frumoase, multă răbdare, dedicație și rezultate frumoase în continuare. Mă mândresc cu voi zi de zi și vă salut și vă cuprind cu drag. Pa, pa! Scumpul meu liceu și stimați profesori, cu ocazia acestei sărbători vreau să vă transmit sincere salutări și felicitări în Madrid. Sper ca eforturile voastre să fie toate bine apreciate, iar elevii voștri să nu cunoască limite. La mulți ani și sper să vă revăd cât mai curând! Salutare din Abu Dhabi!
Happy! Dragi învățători, vă felicit cu ocazia Zilei Învățătorului și cu ocazia aniversării 25 de ani Liceului Constantin Stere. Vă mulțumesc și vă iubesc! Dragi și iubiții noștri profesori și învățători, aș dori să vă felicit cu ocazia sărbătorii Zilei Profesorului. Aș dori să vă mulțumesc pentru toată răbdarea și curajul care ați depus-o ca noi să ajungem unde suntem astăzi. Îmi pare nespus de rău că nu pot să împărtășesc cu voi această clipă minunată, dar vreau să spun că Constantin Stere va avea mereu un loc aparte în viața mea. Vă transmit salutări din China și sper să aveți o sărbătoare cât mai frumoasă. Timp de 25 de ani de activitate, Liceul Teoretic Constantin Stere a devenit un reper al educației, valorilor și performanței la nivel național, dar și internațional, ar zice eu. Pentru mine însă, cel mai mult s-a remarcat prin școala vieții pe care ne-a oferit-o și care s-a devenit extrem de valoroasă. Astăzi împărtășesc aceleași bucurii și aceleași emoții cu voi toți și adresez un sincer și mare mulțumesc profesorilor pentru munca prestată și pentru căldura lor necondiționată. Sper ca următoarea generație care vin să altoiască numele și prestigiul acestei școli. La mulți ani, liceul meu drag!